vreau să mă exprim bucuria de a fi împreună cu dumneavoastră. Este un har, un privilegiu de la Dumnezeu pe care îl prețuiesc. De asemenea, vă aduc din nou salutările Bisericii Elim din Chicago și a fratelui păstor Cristian Enescu, cu dorința și rugăciunea ca Dumnezeu să vă binecuvinteze și să vă însoțească în toată lucrarea aceasta. Amin. Aș vrea să mulțumesc totodată și conducerii Bisericii pentru oportunitatea aceasta de a sluji și aș vrea ca Dumnezeu în toate și peste toate să fie slăvit și onorat. Amin. Aș vrea în dimineața aceasta să vorbesc despre cortul întâlnirii. Cuvântul lui Dumnezeu spune în Evrei 10 că ceea ce s-a întâmplat în trecut, legea, era doar o umbră a lucrurilor viitoare. Lucrurile reale aveau să vină odată cu venirea Domnului Iisus Hristos în lume. Dar privind în Vechiul Testament, Vechiul Testament are un limbaj pe care, dacă îl înțelegem, de fapt, tot Vechiul Testament indică înspre Domnul Iisus Hristos. Noul Testament este, dacă vreți, încapsulat în Vechiul Testament. Și Vechiul Testament este revelat de Noul Testament. Primind lumină de la Dumnezeu, acolo unde s-a împlinit cu adevărat toate lucrurile pe care le-am văzut în Vechiul Testament. Și privind aici la construirea acestui templu, aș vrea să vedem cum trebuie să zidim casa lui Dumnezeu, principii pentru zidirea casei lui Dumnezeu. Cortul acesta este, dacă vreți, imaginea bisericii prin care Dumnezeu și-a arătat slava. Spune aici, citeam din Exodul, capitolul 40, versetul 34, atunci Domnul a acoperit cortul întâlnirii și slava Domnului a umplut cortul. Fiecare dintre noi dorim ca biserica noastră să fie plină de prezența lui Dumnezeu. Deasupra bisericilor noastre să se arate slava Lui. Dar totodată aplicația aceasta ar trebui să o facem și la viața noastră personală. În viețile noastre să se arate slava Lui Dumnezeu. Amin. Să trăim după cuvântul lui Dumnezeu, după principiile pe care le-a arătat Dumnezeu. O altă imagine a cortului acestuia este însuși Domnul Iisus Hristos care spune Scriptura în Ioan, în capitolul 1, versetul 14. Cuvântul s-a făcut trup și a locuit printre noi, prin de har și adevăr și ne-am văzut slava Lui. În alte traduceri spune că Dumnezeu și-a întins cortul în mijlocul nostru. Odată cu venirea Domnului Iisus în lume. Și slava Domnului era deasupra vieții și slujirii Domnului Iisus Hristos. Frați și surori, fiecare din noi ar trebui să tânjim ca în viața noastră, în slujirea noastră, în familiile noastre, să se vadă slava lui Dumnezeu. Să se vadă prezența lui Dumnezeu. Vedeți? Un cort ca și acesta ar fi putut să-l construiască oamenii exact așa cum a fost în vechime. Să ia toate aceste măsuri, să ia toate aceste porunci și să construiască unul exact așa. Dar fără slava lui Dumnezeu n-ar fi fost și n-ar fi fost de nicio valoare. Ceea ce vă dădea valoare și ceea ce făcea diferența între locașul acesta al lui Dumnezeu și orice alt locaș din lumea aceasta era prezența lui Dumnezeu însuși. Și Dumnezeu a zis, să-mi faceți un locaș sfânt și eu voi veni și voi locui în mijlocul vostru. De aceea e important, privind în cuvântul lui Dumnezeu, să vedem principiile zidirii casei lui Dumnezeu. Apostolul Pavel scria Corintenilor despre lucrurile acestea care au fost scrise, spunea el, spre învățătura noastră. Să ne dea Dumnezeu înțelepciune, să luăm învățătură din ceea ce ne învață cuvântul lui Dumnezeu. Așadar, cortul întâlnirii, în primul rând, îl avea ca arhitect pe Dumnezeu însuși. Și David, când i-a dat planurile lui Solomon, spune cuvântul Domnului în 1 Cronici, în capitolul 20, versetul 19, toate acestea, a zis David, toate lucrările izvodului acestuia, mi le-a făcut cunoscute Domnul, însemnându-le în scris cu mâna Lui. Lui Moise spunea Dumnezeu, să faci după chipul care ți s-a arătat pe munte. Vedeți, în ce privește zidirea bisericii, în ce privește funcționarea bisericii. Noi nu putem să venim cu ideile noastre, cum ni s-ar părea nouă mai bine, mai atrăgător. Este tendința asta, să spunem,
cum să facem noi să atragem mai mulți oameni? Cum să facem noi să fim mai atrăgători? Dacă vă uitați, la construirea acestui templu, totuși a fost una simplă. N-a fost nimic complicat acolo. Și ne aducem aminte de venirea Domnului Iisus în lume, care a venit și s-a născut într-o iesle. Viața Lui a fost caracterizată de smerenie. De multe ori avem tendința asta să încercăm să înfrumusețăm, să încercăm să adăugăm. Mi-aduc aminte, este o biserică în zona Chicago, foarte mare, nu știu acum exact cum stau e, dar număra o biserică americană, număra undeva la 30.000 de membri, spunea lui. Și la un moment dat, cineva l-a întrebat pe păstorul acestei biserici, care sunt lucrurile pe care le regreți? Și unul din lucrurile pe care le regreta el în slujire a spus, a fost un moment în viața mea, când, în slujirea mea, în care am trimis oameni care să bată din casă în casă, din ușă în ușă. Și se întrebe, ce v-ar place să vedeți la biserică? Ca să veniți și voi și să participați. Și oamenii au spus, uite, asta mi-ar place să vedem la biserică. Au luat notițele, au scris jos. Și biserica a devenit exact așa cum au vrut oamenii. Biserica s-a umplut și a crescut. Problema este că n-au rămas statornici. Acum biserica aceasta se află într-un mare impas. Lucruri păcătoase s-au întâmplat în mijlocul ei. Frați și sună. Cine ne spune nouă cum să facem biserică? Oamenii de pe bănci, oamenii de afară, cine ne spune nouă cum să facem biserică? Noi trebuie să privim la planul ăsta pe care l-a dat Dumnezeu. El nu. Poate că nu-i înțeles la prima vedere. Nu știm toate lucrurile cum să le facem exact. Dar dacă stăm înaintea lui Dumnezeu, așa cum Moise a stat pe munte înaintea lui Dumnezeu 40 de zile, 40 de nopți, a stat acolo în prezența lui Dumnezeu și Dumnezeu i-a făcut în scris și i-a arătat exact chipul pe care trebuia să-l facă. Și Dumnezeu i-a specificat să faci exact așa cum ți s-a arătat pe munte. De aceea, în capitolul 39, în versetul 42, spune copiii lui Israel au făcut toate aceste lucrări după poruncile pe care le dăduse lui Moise Domnul. Moise a cercetat toate lucrările, iată că le făcuseră cum poruncise Domnul. Așa le făcuseră. Și Moise i-a binecuvântat. Ca să vedem cum trebuie să facem biserică, cum să construim și cum să zidim casa lui Dumnezeu, trebuie să privim în Cuvântul lui Dumnezeu. Nimeni altcineva, nu-i după plăcerea noastră, nu-i după mintea noastră, nu-i după înțelepciunea noastră. Ne avem tendința. Până la urmă, dacă ne gândim la Moise, Moise venise din Egipt. El văzuse cum se construiau adevărate piramide, știu, edificii, la ce au lucrat izraeliții aceștia atâția sute de ani, muncă zilnică. Și ar putut să zică Moise, hai ne dau un cort, aș ști eu cum să-ți fac o casă. Dumnezeu a zis, nu, să faci cum ți s-a arătat pe munte. Este o frumusețe în simplitate. Este o frumusețe în ascultarea de Cuvântul lui Dumnezeu. Dumnezeu, în înțelepciunea Lui, știe cum trebuie să arate casa Lui. Cortul acesta spune că era acoperit cu păr de nurcă, dacă nu greșesc, cu o blană. Erau, pe deasupra noastră, erau până. Dar învelitoarea din interior spune că era de in alb. Dumnezeu a avut înțelepciune și are înțelepciunea nemărginită. Nimeni nu se poate asemăna. De aceea Dumnezeu a spus, gândurile voastre. Nu sunt gândurile mele. Cât sunt de sus cerurile de pământ, așa sunt de diferite gândurile mele, de gândurile voastre. Păi se cuvine să ascultăm de Dumnezeu. De aceea când vrem să zidim casa lui Dumnezeu, să ascultăm întru totul de poruncile pe care ni le-a dat Dumnezeu. Dumnezeu să ne ajute în asta, Dumnezeu să ne binecuvinteze. Totodată, în viața noastră, ar trebui să ne dăm silințele să cunoaștem voia lui Dumnezeu și să trăim viața aceasta după Scriptură, după Cuvântul Sfânt, după cum ne-a poruncit El. Pentru că Cuvântul Domnului spunea prin Pavel, nu știți că voi sunteți temple ale Duhului Sfânt? Trupul vostru este templul Duhului Sfânt pe care l-ați primit de la Dumnezeu. Voi nu sunteți ai voștri. Dacă în adevăr l-am primit pe Iisus în inimă,
inima noastră, noi nu mai putem să facem ce voim, cum ne trece nouă prin minte. Noi trebuie să citim Scripturile, să cunoaștem voia lui Dumnezeu cea bună, sfântă și desăvârșită și să ne conformăm ei. În felul acesta se va arăta slava lui Dumnezeu, în viața noastră, în slujirea noastră. Dacă nu vom trece să ascultăm tot ce a poruncit Dumnezeu și să ne trăim viața după Cuvântul Sfânt, slava lui Dumnezeu niciodată nu va străluci deasupra noastră. Slava lui Dumnezeu niciodată nu va fi în casele noastre. Și nici în slujirea noastră. Dumnezeu să ne dea înțelepciune. Arhitectul clădirii este Dumnezeu. El spune cum să se facă biserică. Și noi ar trebui să ascultăm, în felul acesta vom fi binecuvântați. Dumnezeu să ne binecuvinteze, Dumnezeu să ne ajute. Apoi aș vrea să privim la cortul acesta care era compus din trei părți. Curtea cortului, dacă vreți, era partea exterioară care se vedea, locul sfânt și apoi locul preasfânt, în care spune cuvântul lui Dumnezeu că intra preotul o singură dată pe an să aducă jertfă de ispășire pentru popor. Și după cum Dumnezeu, atunci când i-a dat poruncii lui Moise să construiască cortul acesta, a început și a spus, nu i-a spus cum să pună curtea mai întâi, i-a spus cum să facă chivotul lui Dumnezeu. În Exod, în capitolul 25, în versetul 8 spunea Domnul să-mi fac un locaș sfânt și îl voi locui în mijlocul lor. Și apoi, începând cu versetul 10, Dumnezeu îi spune să fac un chivot de lemn de sal pe lungimea lui să fie de 2 coți și jumătate, lățimea de un cot și jumătate și înălțimea de un cot și jumătate. Aș vrea prin aceasta să înțelegem următorul lucru. Toate lucrurile încep cu Dumnezeu. Chivotul reprezenta prezența lui Dumnezeu și Dumnezeu a zis, de acolo voi veni și voi vorbi și voi pune poruncile mele. După cum Geneza începe și spune, la început Dumnezeu, tot așa în biserica lui, locul și întâietatea trebuie să o aibă Dumnezeu. Chivotul acesta era o reprezentare a lui Dumnezeu. Indica înspre Iisus Hristos. În chivot se aflau trei lucruri. Se aflau cele două table ale mărturiei, cu cele 10 porunci. Era acolo un vas cu mană pe care Dumnezeu îl poruncise lui Moise să-l păstreze ca aducere aminte și mai era și toiagul lui Aron, care spune Scriptura că înflorise și făcuse migdale. Privind la lucrurile acestea, toate aceste lucruri indicau spre Hristos. Tablele mărturiei, legea aceasta lui Dumnezeu, ne spune cuvântul lui Dumnezeu în Noul Testament că El era împlinirea legii. Și că legea s-a sfârșit odată cu venirea lui Iisus Hristos. Și spunea Dumnezeu, vine vremea. Voi trimite pe Fiul meu în lume și El, omul Iisus Hristos, va împlini toate poruncile mele. S-a uitat Dumnezeu în istorie de-a lungul anilor. Și în Romani, capitolul 3, spune Pavel, inspirat de Duhul Sfânt, căci toți au păcătuit și sunt lipsiți de slavă lui Dumnezeu. Nu este niciunul curat, niciunul măcar. Dar a venit Iisus Hristos în lume. Și pentru prima dată Dumnezeu din cer s-a uitat la omul Iisus Hristos și a zis, acesta este Fiul meu preiubit în care găsesc toată plăcere. Niciun om nu a putut să țină legea lui Dumnezeu. Chiar dacă ar fi ținut unele dintre ele, nu le-a putut ține pe toate. Și cuvântul lui Dumnezeu spune că dacă călcăm o singură poruncă, ne facem vinovați de toate. Hristos era împlinirea legii. Hristos a venit să împlinească legea lui Dumnezeu. De fapt, dacă ne gândim la legea lui Dumnezeu, o putem împărți între ele. Era legea rituală sau ceremonială, în care erau cuprinse toate poruncile lui Dumnezeu cu privire la jertfe. Era legea morală, care ne spunea cum să trăim. Să nu fur, să nu ucizi, să nu facem mărturisire mincinoasă. Și era și legea caritabilă, sau cum o numeau alții, socială, care ne învăța cum să trăim în relație cu ceilalți oameni. Cum să ne respectăm și cum să ne iubim unii pe alții. E bine, Hristos a venit și legea aceasta ceremonială sau rituală a împlinit-o. Nu mai era nevoie de ea și nu mai este nevoie de ea.
Legea morală a înăsprit-o, de aceea Matei spune, s-a spus în lege, să nu uciți, dar eu vă spun, cine urăște pe fratele său este un ucigaș. Legea aceasta morală s-a înăsprit. Dar prin puterea Duhului Sfânt, noi putem să o împlinim. Și legea caritabilă, care ne învăța cum să trăim și cum să fim buni unii cu alții, Dumnezeu, Domnul Iisus a întărit-o. Și a spus pe săraci, le veți avea totdeauna cu voi, să continuați să faceți aceste lucruri. Iată, aceste două table indicați pe Domnul Iisus Hristos. De fapt, El era cuvântul lui Dumnezeu întrupat. Spune despre aceste table că au fost scrise cu degetul lui Dumnezeu. Era cuvântul lui Dumnezeu. Și El, Iisus Hristos, spune, cuvântul acesta s-a făcut trup și a locuit printre noi. Plin de har și de adevăr. Și noi am văzut slava Lui. Ferice de noi dacă noi vedem astăzi slava lui Iisus Hristos. Dacă înțelegem harul Lui, dacă înțelegem adevărul Lui, poruncile Lui, să trăim în conformitate cu ele, Dumnezeu să ne ajute și Dumnezeu să ne binecuvinteze. Tot în chivot era vasul cu mană, care era pâinea aceea coborâtă din cer și Domnul Iisus a spus, părinții voștri au mâncat mană în pustiu și au pierit. Eu sunt adevărata pâine care se coboară din cer. Și spunea Dumnezeu prin mărturia aceasta, acest vas cu mană, va veni o pâine care va da vieții, va da lumii viață. Prin jertfa Lui, prin sângele Lui, Dumnezeu și-a dat trupul să fie crucificat, să fie batjocorit, să sufere mai mult. A suferit despărțirea de Tatăl care este apogeul suferințele Domnului Iisus. Imaginați-vă pe Domnul Iisus Hristos din veșnicie în veșnicie. Fără nicio secundă, fără niciun moment în care să nu fie avut părtășie cu Tatăl. Și stând acolo pe cruce pentru noi, a spus Dumnezeul meu. Dumnezeul meu pentru ce m-ai părăsit? A existat în viața Domnului Iisus un moment în care Tatăl l-a părăsit pentru prima dată. Acesta a fost apogeul suferințelor Lui. Nu neapărat batjocurile, ele au însemnătatea Lui, suferințele Lui fizice. Dar aduceți-vă aminte, El care era înainte mergătorul nostru, au venit creștini în istorie care au fost gata să moară pentru Domnul, fără nicio frică. Și-au dat viața și-au plătit același preț suprem. Dar El, Iisus Hristos, spune în Isaia 53 că Dumnezeu a găsit cu cale să-L zdrobească cu suferință, prin suferință. El este adevărata pâine care s-a coborât din cer. Și era reprezentată de vasul acesta cu mană. Mai apoi, în chivot era și toiagul lui Aron. În Numeri, capitolul 16, spune că acolo s-a iscat o ceartă. Și au venit oamenii și au spus, dar numai lui Aron să-i vorbească Dumnezeu. Dar cine e Aron? Și ca să potolească aceste momente de răzvrătire, această ceartă, Dumnezeu a zis, spune fiecăruia mai mare al fiecărei seminții și aducă câte un toiac și să-l pună înaintea lui Dumnezeu. Și voi arăta pe cine l-am ales. Și-au adus 12 toiege pe care le-au pus înaintea Domnului. Și spune că a doua zi, toiagul lui Aron înfrunzise, înflorise și copsese în iptală. Și prin aceasta a spus Dumnezeu, iată omul pe care l-am ales, Aron. Este din nou un indicator înspre Domnul Iisus Hristos, care era unsul lui Dumnezeu, trimisul lui Dumnezeu. În Ioan, în capitolul 17, ascultați ce spune cuvântul Domnului. A fost un lucru pe care oamenii nu l-au înțeles. Fariseii, cărturarii din vremea aceea, nu l-au putut pricepe. Și n-au vrut să creadă în Domnul Iisus Hristos ca trimisul lui Dumnezeu. Și în versetul 8 din Ioan 17 spune cuvântul Domnului așa. Căci le-am dat cuvintele pe care mi le-ai dat-o. Ei l-au primit și au cunoscut cu adevărat că de la tine am ieșit. Și au crezut că tu m-ai trimis. Iisus Hristos era trimisul lui Dumnezeu și unsul lui Dumnezeu. Și avea Dumnezeu peste viacuri să arate
iată, acesta este Fiul meu preiubit, acesta este trimisul meu în lume pentru voi. Și Pavel scria lui Timotei, este un singur mijlocitor între Dumnezeu și oameni. Omul Iisus Hristos. Amin. În nimeni altul nu este mântuire. Căci nu este sub cerul alt nume dat oamenilor în care trebuie să fie mântuiți. El, Iisus Hristos, este alesul lui Dumnezeu, trimisul lui Dumnezeu, să credem în El. Să credem în El. Să prețuim lucrarea Lui, să prețuim jertfa Lui din Golgota. Să prețuim că ne-a mântuit. Și să-i dăm toată cinstea și onoarea și gloria. Chivotul acesta indicat spre Domnul Iisus Hristos. Mai apoi, peste chivot spune că era capacul ispășirii. Pe care preotul Aron, marele preot, spune că trebuia să stropească pe el sângele jertfei pentru ispășire. Din nou este un indicator spre măreața jertfa Domnului Iisus Hristos. Și spunea Dumnezeu, de la înălțimea capacului ispășirii, vă voi vorbi. Frați și surori, nu există o altă cale prin care Dumnezeu să ne comunice adevărurile Lui decât în Iisus Hristos, în jertfa Lui. Amin. Așadar, în ce privește locul sfânt, inima, dacă vreți, centrul casei lui Dumnezeu, trebuie să fie Iisus Hristos. De aceea Pavel zicea, temelia a fost pusă și temelia este Iisus Hristos. Nu poate fi pus o altă temelie. La temelia casei lui Dumnezeu stă Domnul Iisus Hristos. De aceea spunea el, fiecare să ia seama cum zidește casa. Pentru că nu putem zidi orice și oricum. Ziua aceea, zice, cuvântul lui Dumnezeu va da pe față lucrarea fiecăruia. De aceea să fim înțelepți și să zidim cu înțelepciune ceea ce trebuie să zidim. Dumnezeu să ne ajute și Dumnezeu să ne binecuvinteze. De aceea, în inima bisericii Lui, trebuie să fie Iisus Hristos. Trebuie să fie Evanghelia Lui. În locul acesta să se vestească și să se proclame Domnul Iisus Hristos. De aceea Pavel a spus că n-am venit la voi. N-am venit să vă vestesc Evanghelia cu înțelepciune omenească. Pentru că n-am vrut să știu între voi nimic altceva decât pe Iisus Hristos și pe El răstignit. Aceasta trebuie să fie în centrul, în inima bisericii Lui. Dumnezeu să ne ajute și Dumnezeu să ne binecuvânteze. De asemenea, trebuie să stea la baza vieții noastre de credință. Iisus Hristos, Domnul vieții, Mântuitorul nostru. Să ne ajute Dumnezeu. Să-i dăm Lui întâietate. Să-i dăm Lui proeminență în casa Lui. Niciun om să nu se înalțe în casa Lui Dumnezeu. Niciun om să nu fie apreciat în casa Lui Dumnezeu. Ci numai El, Iisus Hristos, El să fie înălțat, El să fie slăbit, El să fie preamărit. Dumnezeu să ne ajute și Dumnezeu să ne binecuvinteze. Mai apoi, aș vrea să ne apropiem și să vedem locul sfânt. În locul sfânt spune cuvântul lui Dumnezeu că erau de asemenea trei lucruri. Erau acolo masa cu pâinile pentru punerea înainte, era altarul tămuierii, pe care trebuia să se ardă tămâie necurmat și de asemenea era speșnicul cu cele șapte brațe care ardea acolo înaintea lui Dumnezeu. Acum aș vrea să ne apropiem și să vedem care sunt disciplinele, ce ar trebui să facem în biserică. Și masa cu pâinile pentru punerea înainte este imaginea cuvântului lui Dumnezeu. Pâinea aceasta este cuvântul lui Dumnezeu. Așadar, în casa lui Dumnezeu, în primul rând, trebuie să se vestească cuvântul sfânt. În viața ta și a mea ar trebui cuvântul lui Dumnezeu din nou să aibă proeminență. Să-L iubim, să-L împlinim, să-L citim. Vă aduceți aminte de ceea ce spunea Domnul Iosua, în Iosua 1 cu 8. Cartea aceasta a legii. Să nu se depărteze de gura ta. Fuge deasupra ei zi și noapte, căutând să faci tot ce este scris în ea. În 2 Timotei, în capitolul 4, spunea Pavel lui Timotei, așa, despre cuvântul lui Dumnezeu. Te rog fierbinte, versetul 1, înaintea lui Dumnezeu și înaintea lui Hristos Iisus, care are să judece vii și morții pentru arătarea și împărăția sa.
propovăduiește cuvântul, stăruiește asupra lui latin și nelatin, mustră, ceartă, îndeamnă, cu toată blândețea și învățătura. Căci va veni vremea când oamenii nu vor putea să sufere învățătura sănătoasă, ci își vor gândi la urechile să audă lucruri plăcute și își vor da învățători după poftele lor, își vor întoarce urechea de la adevăr și se vor îndrepta spre istorisiri închipuite. Trăim vremea aceasta în care în casa lui Dumnezeu se încearcă o îmbunătățire, o înfrumusețare, un adevăr așa mai ușor de asimilat, care să nu jignească. În multe pasaje din Scriptură, cuvântul Domnului ne îndeamnă să ne ținem de învățătura sănătoasă. Indiferent dacă e pe placul celor ce ascultă sau nu, noi trebuie să rămânem credincioși cuvântului lui Dumnezeu. În 2 Timotei, în capitolul 4, de asemenea, spune cuvântul Domnului așa, în versetul 3. Căci va veni vremea când oamenii nu vor putea să sufere învățătura sănătoasă și vor gândi la urechile să audă lucruri plăcute și vor da învățătură după poftele lor. E vremea asta în care oamenii vor să aibă păstori după cum le place lor. Nu-i place de el să-l schimbe, să-l cheme pe altul, să predice ceea ce le place lor. În casa lui Dumnezeu și așa încât să zidim casa lui Dumnezeu și așa încât să vedem slava lui strălucind deasupra noastră, trebuie să predicăm cuvântul Evangheliei, trebuie să predicăm adevărul lui Dumnezeu. Mai apoi, cântările noastre ar trebui să fie inspirate din cuvântul Sfânt. Ascultați ce spune cuvântul Domnului în Coloseni, în capitolul 3. Și spune așa cuvântul Domnului. Versetul 16. Cuvântul lui Hristos să locuiască din belșug în voi, în toată înțelepciunea. Și mai apoi, învățați-vă, sfătuiți-vă unii pe alții cu psalmi, cu cântări de laudă și cu cântări duhovnicești, cântând lui Dumnezeu cu mulțumire în inima voastră. Iată care este sursa cântărilor noastre. Cuvântul lui Dumnezeu și nimic altceva. Cuvântul lui Hristos să locuiască din belșug în voi. Și apoi, sfătuiți-vă, învățați-vă unii pe alții. Ne spune aici și care este scopul cântărilor. Să aducă învățătură, să aducă sfătuire, să dea înțelepciune celor ce ascultă. Și spune aici, învățați-vă și sfătuiți-vă unii pe alții cu psalm, cu cântări de laudă, cu cântări duhovnicești. Cântările noastre trebuie să fie pline de cuvântul lui Dumnezeu. În Efeseni, în capitolul 5 spune acolo, fiți plini de Duh. Și mai apoi spune, sfătuiți-vă și vorbiți între voi cu psalm, cu cântări de laudă. Cântările noastre trebuie să fie inspirate de Duhul lui Dumnezeu și pline de cuvântul Sfânt. Domnul să ne ajute să alegem aceste cântări și acestea să ne cântăm în casa lui Dumnezeu. Un om a stat înaintea bisericii sale și a luat Biblia și a spus aceasta nu vă folosește la nimic. Aceasta n-a ajutat pe nimeni niciodată și nu vă va ajuta la nimic. Și oamenii au început să se potească și unii dintre ei au vrut să ia cuvântul, să strige blasfemie. Dar predicatorul, înainte să aibă vreo reacție, oamenii au spus, dar aceasta aduce viață. Aceasta va da binecuvântare familiilor și caselor noastre. Vedeți? Biblia închisă nu ne folosește la nimic. Putem să avem acasă zeci de Biblii și avem. Nu cred că a existat vreun moment în istorie în care Biblia și Cuvântul lui Dumnezeu să fie atât de disponibil fiecăruia dintre noi. Că o avem în scris, că o avem în telefoane, că o avem în computere, că se vestește la radio. Și totuși biserica devine din ce în ce mai slabă. Pentru că nu se mai deschide cuvântul acesta, nu se mai meditează. Ascultați ce spune cuvântul Domnului despre Ezra. În Ezra, în capitolul 7, spune așa cuvântul Domnului.
despre omul acesta care a venit să învețe legea lui Dumnezeu în poporul Israel. Versetul 10. Că Cezar își pusese pe inimă să adâncească, să împlinească legea Domnului și să învețe pe oameni în mijlocul Israel legile și poruncile. Frați și surori, n-ați vrea să luăm o asemenea hotărâre? Să luăm cuvântul lui Dumnezeu și să ne adâncim în privirea lui, să înseamnă să medităm, să ne gândim la El. Să ne rugăm înaintea lui Dumnezeu pentru descoperire, pentru înțelepciune. Mai apoi, spune, să împlinească legea lui Dumnezeu. Odată înțeles cuvântul lui Dumnezeu, niciunul din noi nu mai stă pe gânduri. Trebuie ascultat întru totul. Poruncile lui Dumnezeu să fie o realitate în viețile noastre. Să nu privim în oglinda aceasta a cuvântului, așa cum spunea Iacov. Ca niște ascultători, uituci. Și să fim împlinitori cu fapta în viețile noastre. Să putem spune așa cum Domnul Iisus a spus-o din orare. Doamne, în surul cărții este scris despre mine. Vin să fac voia ta. Să privim în cuvintele acestea și să vedem, Doamne, aici e scris despre mine. Spui tu ce trebuie să fac. Vreau să fac voia ta. Asta e atitudinea pe care ar trebui să o avem față de cuvântul lui Dumnezeu. De multe ori privim acum, asta nu e pentru mine. Să potrivește la alte. Eu n-am probleme aici. Asta e pentru fratele cu tare, asta e pentru sora cu tare. Ar trebui să citim cuvântul lui Dumnezeu și să spunem, Doamne, aici mi-ai spus mie ce trebuie să fac. Vreau să fac voia ta. Domnul să ne ajute la aceasta. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Un al doilea lucru care se afla în locul sfânt era altarul tămâierii. Tămâia, după cum știm, este o imagine a rugăciunii. Și spunea psalmistul, ca tămâia să fie rugăciunea mea. Și în Apocalipsa, cuvântul Domnului spunea în capitolul 5, versetul 8, și vorbea acolo despre potirile acestea de aur pline cu tămâie, care sunt rugăciunile Sfinților. Rugăciunea este o altă disciplină care nu trebuie să lipsească din Biserica lui Dumnezeu și să nu lipsească din viețile noastre. Dumnezeu spunea în Isaia, în capitolul 56, casa mea se va numi o casă de rugăciune pentru toate popoarele. Rugăciunea trebuie să aibă un loc în casa noastră de rugăciune. Trebuie să aibă loc în viețile noastre, să dăm timp, să ne disciplinăm și să ne rugăm. Deci aceasta ar fi o înșelăciune, să ne rugăm doar aici în public. Și poate cineva se roagă elocvent, cu voce tare, rugăciuni frumoase, dar dacă rugăciunea noastră publică nu are acoperire în odăiță, nu este decât ipocrizie. Adevărata viață de rugăciune este dată de rugăciunea noastră în ascuns. Când vă rugați, spunea Domnul Iisus. Să intri în odăița ta, să tragi ușa după tine, să te rogi Tatălui tău în ascuns. Și cel ce vede în ascuns, îți va răsplăti. Vedeți? Casa lui Dumnezeu, casa de rugăciune. Imaginați-vă că El a spus, voi sunteți casa lui Dumnezeu, spune cuvântul Domnului în Evrei, în capitolul 3. Fiecare din noi poate să devină o piatră, o cărămidă în zidirea aceasta a casei lui Dumnezeu. Dar dacă casa lui Dumnezeu e o casă de rugăciune, dacă vreți, noi trebuie să avem forma rugăciunii. Așa încât să ai loc în zidul casei lui Dumnezeu. Să ne lăsăm modelați de Dumnezeu, să începem să-L căutăm cu fervoare, să-L căutăm în rugăciune, așa încât să facem parte din zidirea aceasta lui Dumnezeu, biserica lui care e formată din pietre vii, din persoane care slujesc pe Dumnezeu. Dar casa lui Dumnezeu e o casă de rugăciune. Cum poți tu să spui că faci parte din casa lui Dumnezeu dacă nu te rogi? Casa lui Dumnezeu e o casă de rugăciune. Asta înseamnă că în viețile noastre, în inimile noastre, în trăirea noastră de zi cu zi, se înalță rugăciunea spre Dumnezeu. Domnul să ne ajute să fim oameni ai rugăciunii. Dacă primim în viața Domnului Iisus, cel mai măreț exemplu, îl găsim sculându-se dis de dimineață și ducându-se în locuri pustii ca să se roage și să închine înaintea lui Dumnezeu. Îl găsim rămânând noaptea târziu, se înopta, se spune cuvântul lui Dumnezeu și el era singur acolo, înălța rugăciuni către Dumnezeu. Îl găsim, așa cum spune cuvântul Domnului în Evrei, în capitolul 4, rugându-se cu strigăte mari și cu lacrimi.
se prea poate ca cuvântul lui Dumnezeu uneori să n-atingă toate inimile. Dar mă rog din toată inima, ca măcar câteva suflete în dimineața asta, dacă nu toate prin Duhul lui Dumnezeu, să ne trezim și să-L căutăm pe Dumnezeu cum se cuvine. Să zidim casa lui Dumnezeu, să-L avem în centru pe Iisus Hristos. Evanghelia Lui să fie predicată cu putere. În casa aceasta să fie prezentă rugăciunea și rugăciunea prin Duhul lui Dumnezeu. De aceea următorul lucru care era în locul prea sfânt este sfeșnicul, care arăta cu un de lemn și este o imagine a Duhului Sfânt. Vedeți? Viața noastră de rugăciune este înflăcărată de Duhul lui Dumnezeu și cuvântul, masa cu punerea, cu pâinile pentru punerea înainte, este luminată sau descoperită de Duhul Sfânt. Avem nevoie de Duhul lui Dumnezeu. Amin. În casa Lui, noi, mădularea ale trupului lui Hristos, trebuie să fim plini de Duhul Sfânt. Să dăm voie Duhului Sfânt să ne învețe cum trebuie să ne rugăm, că noi nu știm cum trebuie să ne rugăm, spune Roman, capitolul 8. Să-i dăm voie lui Dumnezeu ca prin Duhul Sfânt să mișlocească pentru noi, așa spune cuvântul Domnului în Roman. El mișlocește pentru noi cu suspine negrăite. Să dăm voie Duhului Sfânt să ne descopere cuvântul lui Dumnezeu, pentru că cuvântul acesta spune pentru un om care nu are Duhul lui Dumnezeu, nu face sens. Ascultați ce spune cuvântul Domnului în 1 Corinteni, în capitolul 2. Versetul 9. Dar după cum este scris, lucruri pe care ochiul nu le-a văzut, urechea nu le-a auzit și la inima omului nu s-a suit, așa sunt lucrurile pe care le-a pregătit Dumnezeu pentru cei ce iubesc. Și poate ne gândim că astea sunt lucrurile care vor fi în cer. Dar nu, ascultați ce spune în continuare, versetul 10. Nouă însă, aceste lucruri care la inima omului nu s-au suit. Nouă însă Dumnezeu ni le-a descoperit prin Duhul Său. Căci Duhul cercetează totul, chiar și lucrurile adânci ale lui Dumnezeu. În versetul 14, dar omul firesc nu primește lucrurile Duhului lui Dumnezeu, căci pentru el sunt o nebunie și nu le poate înțelege pentru că trebuie judecate duhovnicește. Iată, fraților, ceea ce ne revelează cuvântul, ceea ce face înțeles cuvântul lui Dumnezeu, este Duhul Sfânt. Sfeșnicul acesta era prezent acolo în locul Sfânt. În locul Sfânt nu era nicio altă lumină. Nu era vreo fereastră, nu era vreo lumină naturală, singura lumină era lumina sfeșnicului. Singura lumină de care avem nevoie în casa lui Dumnezeu este lumina Duhului Sfânt. Nu o lumină omenească, nu o înțelepciune omenească, nu lucruri judecate într-un mod firesc, în casa Lui trebuie să strălucească lumina Duhului Sfânt. Să ne lumineze cugetele, să ne lumineze inimile, să ne descopere Scripturile, să le înțelegem, să ne facă să pătrundă adânc în inimile noastre, să ne învioreze, să ne flăcăreze viața de rugăciune. Unde nu este Duhul lui Dumnezeu, rugăciunea este un chin. Frați și surori, sunt deja multe biserici și biserici românești care au renunțat la timpul de rugăciune. Pentru că spune, nu funcționează, nu merge. Nu mai vine nimeni. Nu mai e nimeni interesat. E trist că s-ar prea puterea noastră de biserici unde rugăciunea nu mai are valoare, Duhul lui Dumnezeu să se fie ridicat acolo. Unde este Duhul lui Dumnezeu, acolo e Duh de rugăciune. Unde e Duhul lui Dumnezeu, acolo e Duh de descoperire din cuvânt. Cuvântul lui Dumnezeu este predicat pe înțeles, este făcut, cunoscut celor ce-L ascultă. Și inimile oamenilor sunt pregătite de Duhul lui Dumnezeu ca să primească cuvântul lui Dumnezeu. Unde e Duhul lui Dumnezeu? Duhul Sfânt i-aduce aminte de cuvântul lui Dumnezeu și spunea, strâng cuvântul tău în inima mea ca să nu păcătuiesc împotriva ta. Și aș vrea să închei cu ceea ce spune cuvântul lui Dumnezeu despre curtea cortului, care era delimitată de un, dacă vreți, niște cortine, că nu era un zid, erau niște bețe de lemn și pe ele spune cuvântul lui Dumnezeu că era puse in, subțire, alb și curat. Care arată neprihănirea. Este o imagine a neprihănirii lui Hristos și a neprihănirii noastre.
Sunt lucrurile care se văd de afară, vedeți? Poate viața de rugăciune, viața de citire a Scripturilor. Închinarea noastră înaintea lui Dumnezeu, dacă nu sunt locul acela în care intrăm și ne închinăm și auzim cuvintele lui Dumnezeu, nu sunt neapărat vizibile oamenilor de afară. Dar curtea aceasta exterioară, asta se vede în afară. De aceea, biserica lui Dumnezeu ar trebui să fie caracterizată de neprihănire. Sfințenia este podoaba casei tale pentru tot timpul când poți ținea vremurile. Ceea ce se vede afară trebuie să fie o viață neprihănită, trăită cu Dumnezeu. Dumnezeu să ne ajute la asta. Mai apoi acolo era altarul pentru arderile de tot, care este imaginea Domnului Iisus Hristos. Asta înseamnă că noi trebuie să propovăduim oamenilor. Să spunem despre dragostea, despre jertfa Lui. Să-i spunem că ne-am găsit secretul acela care ne izbăvește din moarte, din osândă, ne aduce la viață împreună cu Hristos și ne dă viața veșnică în cerul. Și mai apoi, acolo era ligheanul acesta pentru spălarea preoților înainte să meargă la slujbă, care este o imagine a botezului în apă, o imagine a cuvântului lui Dumnezeu, care spune că este apa aceasta a cuvântului care ne spală de întinăciunile trupești. Dumnezeu să ne dea înțelepciune. În ce privește zidirea casei lui Dumnezeu? Să-L punem pe El în centru. Să-I dăm Lui toată cinstea, onoarea și slava. Să-L recunoaștem pe El ca Domn, ca trimis al lui Dumnezeu. Mai apoi ca și disciplina ale bisericii. În casa lui Dumnezeu să nu lipsească rugăciunea. În casa lui Dumnezeu să se propovăduiască cuvântul lui Dumnezeu curat. Și în casa lui Dumnezeu credincioșii Lui și biserica Lui să fie pline de Duhul Sfânt. Și mai apoi în afară. Să arătăm și să trăim o viață neprihănită. Înaintea lui oamenilor spune că noi suntem o lumină, o cetate așezată pe un munte. Să vorbim și să propovăduim despre jertfa Domnului nostru Iisus Hristos. Și prin cuvântul lui Dumnezeu să ne lăsăm curățiți și spălați și Domnul să ne ajute la aceasta. Amin. Fraților, duminica trecută vă amintiți că la cină am folosit un pasaj din Evrei, din capitolul 10, un pasaj care începea prin o afirmație deosebită, și anume aceea că legea avea doar umbra lucrurilor viitoare. Am menționat atunci trei lucruri care erau reflectate în lege ca umbră a lucrurilor viitoare și unul dintre acele trei lucruri era cortul întâlnirii, iar mai târziu, când poporul s-a așezat în țara Canaan, a fost ridicat un templu care a înlocuit cortul. Imaginea aceasta este, dacă vreți, imaginea locuirii poporului în mijlocul lui Dumnezeu. Se pot ridica multe întrebări și una dintre ele este aceasta. De ce a fost nevoie să se ridice un cort al întâlnirii? La întrebarea aceasta, răspunsul este foarte complex și aș încerca doar în câteva fraze să-l schițez. Când la început, Dumnezeu a creat lucrurile văzute și nevăzute și mărturisește Scriptura că atunci când le-a făcut lucrurile acestea, Dumnezeu s-a uitat la ele, a văzut că erau bune, erau frumoase și le-a binecuvântat. În vremea aceea, Dumnezeu a sădit în regiunea numită Eden, o grădină în care l-a așezat pe om și Scriptura spune că Dumnezeu i-a trasat omului două responsabilități cu privire la grădina în care l-a așezat. Să lucreze grădina aceasta și să o păzească. Faptul că i s-a cerut lui Adam să păzească grădina aceasta lasă de înțeles faptul că în creație deja exista un anume rău. Nu pot să definesc acum și nu-mi permite timpul să definesc acum răul acela, dar Adam avea misiunea precisă, pe lângă a lucra grădina și de a o păzi. Aș vrea să vă spun însă că lucrurile n-au mers așa după cum și-ar fi dorit Dumnezeu și în creație păcatul și-a făcut locul și-a distrus totul la un moment dat, mărturisește Cartea Sfântă, în Geneza, în capitolul 6, că omul a umplut lumea sau pământul de sâlnicii. Acum când Dumnezeu și-a scos un popor din țara Canaanului, din țara Egiptului și l-a îndreptat către țara făgăduită, Dumnezeu a dorit să arate că vrea să fie prezent în mijlocul poporului său. Dar cum Dumnezeu este sfânt,
Și ochii lui, spunea psalmistul, prorocul din vechime, ochii lui sunt atât de curați că nu pot să vadă răul. Dumnezeu a dorit ca în mijlocul poporului său să existe un loc în care răul să fie cât se poate de mult limitat. Un loc în care păcatul să nu fie manifestat. Locul prezenței lui Dumnezeu reprezenta, dacă vreți, în mijlocul poporului, cortul întâlnirii. Faceți așa, spunea Dumnezeu, și eu voi locui în mijlocul poporului meu. M-am gândit la multe imagini care ar putea să ne ajute să înțelegem mai bine semnificația acestui cort al întâlnirii și din imaginile care mi-au trecut prin minte, am ales una pe care să o împărtășesc cu dumneavoastră. Vedeți, noi trăim într-o lume în care, omenește vorbind, sunt atât de mulți viruși, atât de mulți microbi, atât de multe primejdii care afectează sănătatea omului. Și de-a lungul vremurilor, oamenii au ajuns la concluzia că au nevoie de niște așezăminte a căror preocupare de căpătâi să fie sănătatea sau păstrarea sau protejarea sănătății oamenilor. Și așa s-a ajuns treptat să avem astăzi aceste așezăminte sociale numite spitale, a căror preocupare este, dacă vreți, ajutarea omului să trăiască sănătos. Într-un spital, locul cel mai ferit de virus, de microbi, este locul acela numit sala de operații. Pentru locul acela se manifestă o grijă deosebită. Toate lucrurile care sunt acolo sunt sterilizate mereu și mereu. Sunt concepute diferite substanțe care să ajute la păstrarea igienei cât mai desăvârșite, dacă se poate spune așa, a locului respectiv. Dumnezeu avea nevoie de un asemenea loc pentru că El este un Dumnezeu Sfânt. Iar în mijlocul poporului Dumnezeu dorea să-și manifeste prezența. De aceea, dacă veți citi cu atenție, veți vedea cortul întâlnirii, avea prevederi foarte clare și în ceea ce privește construcția și în ceea ce privește slujirea. Iar locul preasfânt, locul prezenței lui Dumnezeu, era un loc accesat doar o singură dată pe an de către marele preot și în anumite condiții foarte precise. Lucrul acesta arată limpede că sfințenia trebuie să fie podoaba casei lui Dumnezeu. Că locul în care am vrea să ne bucurăm de prezența lui Dumnezeu trebuie să avem grijă să fie un loc sfânt. Un loc în care să lipsească păcatul. Și păcatul îmbracă foarte multe forme, dar noi, prin călăuzirea Duhului Sfânt, trebuie să fim atenți, vegheatori și atâta cât atârnă de noi să avem grijă ca aceste lucruri care nu sunt plăcute lui Dumnezeu să rămână în afară. Domnul să ne ajute în privința aceasta. Amin. Aș vrea, dragii mei, să vă invit acum să ne ridicăm împreună în picioare și împărtășim din dimineața aceasta în casa Domnului să încheiem cu rugăciune de mulțumire și de încredințare în mâna bună a lui Dumnezeu. Amin.